Bună ziua, prieteni! Sunt Dan de la Blog Auto. Sunt împreună cu Sebi, fotograful blogului, și am început test drive-ul la BMW X6 a doua generație X-Drive 30D, modelul care testăm astăzi, de 258 de cai putere, un cuplu de 560 Nm. Să începem cu descrierea a exteriorului. Este foarte semănător cu X5, modelul nou. Avem aceeași față, spatele este puțin redesenat, tăiat, că X5 este o mașină familiară un pic mai mare. Acesta este un sac, un Sport Activity Coupé. De asta vedeți și după montantul B, este un pic tăiat la spate, care tenta de coupé. În față avem o grilă mare, impunătoare, cu faruri adaptive, tehnologie LED, faruri de ceață, la fel tehnologie LED. Față de modelul mai vechi, acesta este mai mare în lungime, în lățime, cât și înălțime. Diferența este foarte mică, dar considerabilă, și în plus avem o greutate mult mai mică față de vechiul X6, de 40 kg, asta ce ne oferă o performanță mai bună dinamică. Ca să vedeți, aceste grile mari nu sunt făcute degeaba. Avem un tunel de aer în care ne permite să pătrundă aerul pentru a răci anvelopa și a da o aerodinamică mai bună. Iese aici prin spate până în spatele mașinii. În față avem senzori de parcare, în față și în spate, și aici mai avem o cameră ca să vedem. Părerea mea, mie mi-a fost foarte de folos să vedem gropile după asfalt, și grafica camerei este foarte bună ca să ne dăm seama de ce avem în fața mașinii. Și am ajuns și în spatele mașinii, unde vedem că este foarte diferit față de vechiul X6. Are linii mult mai rafinate, cât și două evacuări sport pe spate. Avem portbagajul mașinii destul de spațios, la 580 de litri. Nu avem opțional cu picior ca să deschidem, am acționat din telecomandă. În schimb avem standard și nu e opțional, acționarea electrică a haionului. Portbagajul, părerea mea, este destul de spațios. Avem rupsaci, avem mobilă, avem de toate în spate. Este acceptabil pentru un coupe. Pentru un SUV nu este acceptabil, dar pentru un coupe este destul. Da? În schimb, ce vine mie foarte greu, să am un bagaj mare, să-l ridic aici, că distanța, vedeți, până la mijlocul meu e destul de înaltă. Opțiunile de la scaun. Avem pentru rulare cu această mașină cât mai confortabilă la un drum lung, le retragem înapoi. Pentru zona mai sus, mai jos, mai în față, mai aproape de volan, sau dacă suntem mai lungi în picioare, înapoi. Astea sunt pentru zona lombară, pentru susținerea laterală, puteți să vedeți. Și cum se umflă, se desumflă, ca o păpușă gonflabilă. Să vă arăt cea mai bine încă o chestie. Când cobori din mașină, îți vine foarte greu. Ori cobori în stilul ăsta ca să nu te murdărești, ori ca să te murdărești, întinzi piciorul și sigur te murdărești pe spate.
Salut, sunt Dan de la eBlog Auto. Suntem la sala Elite Gym împreună cu domnul instructor de fitness. De Mircea, de fitness, de taekwondo, backboxing și spinning. Ai destul de multe. Da. Exact. Am vrut să facem o asociere cu sala în care se desfășură activitatea, că acest model bavarez este fratele lui X5, este, cum vezi tu, la interior cât și la exterior, are foarte multe calități a X5-ului, decât este un pic mai pompat, tras la sală, așa, pentru o persoană ca tine, mult mai bine definită, da, ca și mașină. Și impresia, am vrea să știm impresia ta despre această mașină, cum te simți în spate, tragem și cotiera să vedem dacă avem loc amândoi. Așa este, este o variantă mult mai bună, mai îmbunătățită. Eu am mers și cu vechiul X6, modelul precedent, și pot să spun că mi-a lăsat o impresie foarte bună în acest nou model, pentru că am loc destul în spate, să mă desfășor, să spunem așa. Eu am 1,85 m și nu dau cu capul de plafon, cum se întâmpla modelul, era aproape de bine. Adică mă simt foarte bine în ea și pentru mine, care sunt o persoană mai mare, e foarte bine aici în spate. Te-ar îndemna, ești o fire mai sportivă, dacă ești instructor. Maxim de sportivă. Toată ziua ești cu sportul, pot să spun. Te-ar îndemna să cumperi mașina asta? Cu siguranță. Am înțeles că ești un posesor de BMW, nu? Da, am un model seria 5 și e ok, dar asta e o variantă mult mai bună. Pe viitor chiar mă gândesc la... Sunt și mulți critici care nu le plac mașina asta, spun că nu e nici SUV, nici coupe, e o corcitură. În schimb, mie unul îmi place. Dacă nu vrei să-ți cumperi un SUV, dar să ai o mașină mare, este excelentă. De asta e și denumirea SAC, Sport Activity Coupe. Exact. Lumea nu știe încă cum să o încadreze probabil și de asta o critică. Dar contează foarte mult și ce fel de persoană ești. Adică nu te poți aștepta să te ducă pe munte, eu știu, planuri bioritice, să urci, exact, să faci un off-road greu. Exact, trebuie să știi pentru ce o cumperi. Eu știu pentru ce aș cumpăra-o. În primul rând că îi arată foarte bine, are spațiu, da? Și mi s-ar potrivi personal. Acum depinde și de fiecare, de firea fiecăruia. Dar cum vezi la calitatea interiorului, este mai mult decât premium, părerea mea. Așa este. Eu chiar am analizat-o și e super ok. Avem și suport de pahare. Hai că ce trebuie la drumul. Exact, și pentru două persoane în spate. Pentru un shake de proteine aici. Eu la asta m-aș gândi. Fiecare cu ce problema lui. Mine care sunt antrenor de fitness, eu mi-iau bagajul, l-am pus în spate, nu car foarte multă lume, n-am de ce să-mi iau o mașină mare. O, te și atrage priviri pe lângă asta. Clar și evident. Și exact o mașină care m-ar caracteriza. Asta îmi trebuie mie. Pe față, ai văzut și în mașina asta, avem lumini full LED, adaptive. Da, știu foarte bine tehnologia. Da, și far de ceață tot cu tehnologiile. Am văzut filmulețul de pe, când am luat-o, am văzut filmulețul de pe YouTube. Durează vreo 5 minute, care îți explică exact ce fac farurile. Astea sunt fenomenale, care se sting singure, se stinge partea stângă, partea dreaptă. Am fost fascinat de ele. Adică e o întreagă tehnologie numai pentru un far, care când te gândești spui ceva banal, un far și atât. Mi se pare acum fantastic. Au făcut ceva impresionant la BMW din orice, dar mi se pare cel mai demențial este motorul. În primul rând, că e inima mașinii. Corect. E ca și la mine, dacă n-ai inimă, ce rest sunt degeaba. De la motor. Normal, la fitness, dacă nu tragi cu inima și tragi doar pentru... Exact. Numai din biceps nu o să faci nimic. Nu o să faci nimic, trebuie să tragi tot corpul și cu toată inima. Așa e și la BMW. Partea bună sau ceea ce îmi place la BMW este că au dus totul la extrem. Au luat fiecare lucru și au încercat să-l facă cât mai bun. Asta mi se pare foarte important. Și de asta aș merge, nu știu, toată viața, eu acum așa simt. Am avut și un A4 înainte, am avut un C-Class, am avut un CC, mi-a plăcut foarte mult. Să zic că ai avut Volkswagen, ai avut Audi, ai avut Mercedes și acum ai rămas la BMW. Și știu exact, iar acum nici nu m-aș gândi, nu mi-aș vedea viața înainte, să spunem așa, fără BMW. Nu m-aș vedea conducând altceva. Poate, nu știu, poate cu vârsta o să-mi fiu, dar momentan, la ceea ce fac și la felul cum sunt acum, nu aștept să conduc altceva. Adevărul că E6 ăsta nou îți dă o tentă de agresivitate și
formele exterioare care le are, Exact. grila mare din față, farurile care sunt copiate exact după X5 ăsta nou. Deci Face toți mașina banii. asta, practic, și când stă pe loc zici că merge. Zici că e în mișcare. E și un mare plus. Chiar m-am documentat, am vrut să văd dacă este așa. Dimensiunile care le ai pe X6 sunt similare după un Lamborghini Gallardo. Ca dimensiuni. Am înțeles. Nu știam. Ce mai vrei? Ai un Sport Activity Coupe cu niște anvelope imense. Și janta este de 20 de inci, este, Care arată foarte bine. da, o dă bine tare. Deci, contează pentru mine, contează jantele extraordinare. Eu acum am jantele alea pe care le-am de iarnă și mi-au unele de 19. Deși pentru străzile noastre nu e indicat așa ceva, că îți rupe bine. Noroc cu suspensia adaptivă, care o regăsim și aici, care contează, chiar se simte. Uite, înainte la CC am avut tot aceeași opțiune, suspensia adaptivă. În afară de faptul că se întăreau puțin amortizoarele, adică faptul că erau mult mai Rigide. mult mai rigide, nu simțeai mare diferență când comutai de la sport la confort și la normal. Da. La BMW ai 4 sau cum cred că sunt 5 la Păi modelul poți să ăsta. le găsești în bord. Acum ești pe Comfort Pro, Acum sunt pe confort. Eco Pro, acum ești pe Sport și Da. Sport Plus, care te caracterizează cea mai tare, Da, nu? diferența că asta vreau să spun. În momentul când o dădeam la CC, nu era mare diferență. În afară de faptul că se întărea, amortizoare nu era mare Același diferență. cuplu, La BMW, da, pedala de frân reacționează altfel, accelerația reacționează altfel. e mult mai promptă. Exact. Da. Volanul direcția se întărește. Dacă o accelerezi, uite, și fără să aude și ai același cuplu. Când schimbă viteza, nu se nicio întrerupere. Asta e. Uite, Ai un flux continuu de un forță. Mercedes, un C-Class, care ai senzația că îți dă niște șuturi când schimbă viteza. Exact. Și simți lucrul ăsta. Nu e fluid cum e la modelul ăsta. Ei, și când o Sau la accelerezi, simți că cutia nu se mai asta. termină. Aia e. E o senzație extraordinară când o calci și se duce și simți că nu se mai termină viteza, nu se mai termină impulsul ăla. Adevărul că mulți au spus că îți vine să conduci mașina asta până obosești. Și mai mult de atât. Eu obosesc greu, Îți mai faci un shake între mai timp. fac un shake și îi dau drumul la treabă. De serios, când am avut 535-ul, făceam antrenament și mai duceam să mai trag o tură cu ea. Tot la fel, De revenire. e criminal senzația. Eu nu merg mult cu mașina, deși mi-aș dori, dar și când merg e în stil agresiv, cu bordul roșu, cum e acum, pe Sport Plus. Merge. Avem climă duală Da. și pentru tine ca să ne reglăm cum vrem. Încălzire în scaune, în față cât și în spate. Cum te simți la volan și în scaun? Scaunul mi se pare foarte confortabil. Te ține foarte Mare. bine, e mare și în același timp te ține bine, dar în același timp te ține la locul tău, Exact. ceea ce contează foarte mult. Spații destul de mare în portieră. Da. O să-ți bagi un bidon de 2 litri jumate lejer. Spații de Dacă ai și postare cutiuța cu vitamine și minerale, Încape ai loc și de de aia. minune în cape. Cât și aici în torpedou ai loc. Încape de Aici e minune mai, acolo. ceva mai stilat torpedou. E doar pentru Da. documente, părerea mea. Da, nu Un are pix, nevoie de documente și cam atât. altceva. Deci n-ai nevoie. Eu personal n-am nevoie decât niște Grafica, dacă ai remarcat, e foarte bună din cadrane și display-ul, da, grafica după monitor. E îmbunătățit față de Modelul vechi. față de modelul vechi, da. Și față de a mea, că în principiu sunt aceleași indicatoarele, e mult mai bună grafica, mult mai realistă. Sunt curios sistemul audio cum este bine. S-a închis. Ai și pe parbriz afișajul, dacă Da, umbli display-ul, nu? după comenzile după volan. Ai imitator aici care dai, pilot automat. Asta la fel, cruise control. Volanul e foarte mai gros și prizul mai bine. Îi spune că e de IEM, de pachet IEM.
Asta cu care am mers feria 5 ori, 5 ori avea pachet fiam. Muzica e Harman Kardon, nu? Gândește că e radio. Da. Adică o să mă gândesc cum se aude la... Nu cred că avem pe el niciun CD. Nu are nimic băgat, nu? Oricum cred că o să te ajute niciodată bricheta pe tine. Nu fumezi. Nu trebuie. Da. Eu tot ce am pachet de nefumători tot timpul. Și orice mașină am avut am căutat să o iau fără să fi fumată. Se aude motorul. Da, Dintre toate și- motoarele, nu știu, și Mercedes-ul are un sunet foarte bun. Cel pe AMG. Da, mai are. Dar la BMW are un, nu știu, E ceva face nativ. un fel, da, e o chestie, nu știu. Ei, Chiar și am acum fost atent. au lucrat foarte mult și la dinamică. Modelul care îl testăm e cu 40 kg mai ușor decât modelul Mai ușor vechi. decât precedent. Ce au reușit și asta. Și tot timpul ești pus la curent cu dinamica mașinii când o conduci. Are în bord Efficient Dynamics, nu? Da. Așa l-am și eu la Feria 5. Și sincer o dăm mult mai bine decât vechiul X6. Ăsta mi se pare stilizat, este ochios. Dar modelul făcut de bavarezi acum, ultimul X5, este mult mai agresiv, mult mai impunător. Uite și oglinzile. Ai cameră spate și panoramă. Și panoramă. Vine foarte ușor să parchezi. Și cum spuneam, după cum spuneam, că e și mică, e mai mică decât alte SUV-uri. Îți vine foarte ușor să o manevrezi. Exact. Nu ai nevoie să cauți 2 ore în loc de parcare la mall. Astea sunt plusuri. Astea sunt plusuri. După părerea mea, Da. exact ce spuneam. Unii poate își doresc o O să mașină ai foarte cameră și în mare. față. Deci poți să mergi și fără să te uiți Exact. pe parbriz. Da, după cum spuneam, alții își pot dori o mașină mare, dar după părerea mea în oraș, ceea ce ne trebuie nouă nu este mare, că orașele devin din ce în ce mai aglomerate, Galațiul. chiar și Galațiul. Și deja primăria chiar lucrează în sensul ăsta, vor să facă niște semafoare speciale cu buton pentru pietoni, pentru că deja nu mai se aglomerează foarte tare. După părerea mea trebuie ceva mai compact, mai micuț decât ceva foarte mare, nu știu. Și caracterul sportiv care Și ți-l conferă caracterul- mașina. Exact. Nu vezi o mașină mare fugind sau să o calci, nu e de... Totuși, la greutatea de 2 tone, peste 2 tone 200, ai văzut și tu, se comportă bine. Se mișcă foarte, Când tu foarte bine. accelerezi, se duce exact cum îți Mai- dorești. Exact. Da. Mulțumim frumos de colaborare, sper că ți-a Mare plăcut plăcere. mașina. Mi-a plăcut de foarte mult și vă mulțumesc și eu că am avut ocazia să testez această mașină deosebită, zic eu, și care plănuiesc să mă achiziționez pe viitor și sper din toată inima. Și sper să ne revedem. Sper să faci alegerea potrivită. Mulțumesc! Consola centrală este și ea la fel, e ridicată și mă lasă să umblu foarte lejer la informația iDrive. Toate sunt așezate într-o notă ergonomică foarte bună, cât și planșa bordului este ușor direcționată către șofer, ca să îți permită să accesezi ce dorești, aer condiționat care e climă dorzal, monitorul să-l vezi foarte lejer, să-ți alegi destinația încotro vrei să ajungi. V-am spus că cadranul mi-a plăcut foarte mult, display-ul că are o grafică foarte bună, volanul la fel este îmbrăcat în piele încălzit, scaunele la fel încălzite față, spate, piele peste tot, oriunde te uiți găsești piele, doar foarte puține imitații de stejar lucios. Este mai mult decât premium din ce pot spune eu, e o mașină super, super din toate punctele de vedere. Nu putem să excelăm cu această mașină într-un drum off-road sau într-un drum off-road greu, pentru că nu are performanțe gen un Range Rover sau mașini care
au abilități mult mai bune pe off-road decât BMW-ul nostru. În schimb, pe drumurile naționale asfaltate se comportă foarte bine. Ai un consum bun, un cuplu care îți răspunde, uitați ce frumos aude. E demențial ce fel să aude acest motor. În viraje, diferențialul blocabil din puntea spate, care este opțional, te ajută să nu suvirezi și îți dă și o dinamică mai bună a mașinii. Oricând poți să vezi dinamica mașinii acestui X6, un bavarez care e demențial, n-ai ce să zici, e super această mașină. Deci că e Superman. De câte ori ai zis Superman? Ai zis vreo 100 de ore? E super, mă, mașina. E la superlativ, n-ai ce să mai zici. Te simți la volanul mașinii ca într-un joc video. Dacă îi dai să-ți activezi toate sistemele de siguranță, atunci când calci linia dintre cele două sensuri, îți vibrează ca la un joc video, ca la un PlayStation, parcă ți-o iei în freză și îți vibrează joystick-ul, așa îți vibrează și volanul. Chiar exact ca într-un joc video de simți în ea. Cu grafica care o ai, și motorul ăsta când îl auzi, ce vreau să zici. Ia uite! Cum e vorba aia? Forță! Forță! Pasionați auto și prieteni, vă mulțumim pentru vizionarea acestui test drive. Am încheiat cursa și aventura cu X6, a doua generație, și vă urez numai bine. La revedere!